Visa să ajungă fotbalist, nu un mercenar de conjunctură. Când toți copiii din cartier l-aveau ca idol pe Hagi, el nu făcea parte din turmă, căci printre zeci de Hagi el era singurul fan în țără. Dar printre ei era deasupra tuturor ca un zeu. Nu-i luai mingea de la picior nici dacă erai Dumnezeu. Auzea mereu: frate, să nu uiți că ești fratele meu când o să joci pe Santiago Bernabeu. Era doar un copil ce-și vedea visul împlinit, căci era genul de copil ce se născuse îndrăgostit. În paralel scria versuri, dar fără să spună nimănui, căci era prea timid să și le expună. Dar a crescut și a învățat cum se trage fumul. După ce și-a luat prima palmă, a învățat să dea cu pumnul, a încetat să viseze. Începuse coșmarul că nu știa cum să dribleze jointul și paharul. Abandonase fotbalul și se lăsase de școală după 9 clase. A continuat să scrie versuri și în orice găsea o muză. Însă fotbalul l-a privit de atunci doar din peluză. Unde se duc visele atunci când le ignorăm? Unde se duc visele când încetăm să visăm? Poate visăm prea mult și uităm să ne trezim, poate costă prea mult și uităm să le plătim. Unde se duc visele atunci când le ignorăm? Unde se duc visele când încetăm să visăm? Poate visăm prea mult și uităm să ne trezim, poate costă prea mult și uităm să le plătim. Termină-ți școala ca să nu ai probleme, doar asta auzea și de asta termina tot de vreme cu ghilimele. Că știa că nicio școală nu-i putea ridica nivelul de inteligență, doar el putea face asta și basta. Că n-ai cu cine să comunici, că toți se crede diferiți, dar nu cu toții sunt unici. Era pregătit să fie ori prinț, ori cerșetor, nu accepta calea de mijloc sau vreun ajutor. Și într-o zi și-a luat lumea în cap și a plecat în Occident, când cei de seama lui își făceau griji pentru bac. Dar examenul vieții nu se ia cu șpagă, că strada poate fi școală, dar școala niciodată stradă. Și printre străini nu era la fel acolo. Dacă aveai un vis, nu puteai doar să dansezi pentru el, că românii pe afară, dacă nu sunt ciori, sunt câini. Și de asta a simțit cătușele pe mâini. Cu toate astea în celulă se simțea liber, știa că se născuse pentru a fi lider. A ieșit, a continuat să viseze și și-a văzut de drum. Încă scrie versuri, tu le asculti iar acum. Unde se duc visele atunci când le ignorăm? Unde se duc visele când încetăm să visăm? Poate visăm prea mult și uităm să ne trezim, poate costă prea mult și uităm să le plătim. Unde se duc visele atunci când le ignorăm? Unde se duc visele când încetăm să visăm? Poate visăm prea mult și uităm să ne trezim, poate costă prea mult și uităm să le plătim. Și pentru că de tânăr visa să ajungă un mare jucător de fotbal, s-a îndrăgostit iremediabil de echipa Rapid. Unii spun că vedea meciurile de pe acoperișul teatrului.